căprița cea isteață. Trăia odată o capră sălbatică tare înțeleaptă, care în fiecare zi urca sus la munte să mănânce iarbă fragedă și cobora jos în vale să bea apă. Într-o zi, ea dădu în drumul său peste un lup laco. Lupul vru să o înhațe, dar nu reuși. Atunci își lua un glas binevoitor și o întrebă: "Hei, căpriță, la ce-ți folosești cele două obiecte lungi și tari pe care le porți pe cap?" Ca să scape de lupul cel lacom și crud, capra sălbatică îi răspunse: "Natura mi-a dăruit aceste două coarne ca să zdrobesc cu ele celelalte animale." "Chiar așa de mare putere ai în coarne?" întrebă lupul neîncrezător. "Te rog să-mi dovedești spusele tale." "Bine, te rog să stai pe loc acolo unde te afli și să nu te miști cumva. De îndată vei afla puterea coarnelor mele." Lupul rămase nemișcat, iar capra sălbatică veni în fugă și luându-l în coarne, îl trânti de pământ. Capra sălbatică se întoarse, veni iarăși în fugă și îl izbi încă o dată. "Încă o dată," zise ea cu ciudă. "Mai după ce o să te zdrobesc în coarne, mă potolesc." Lupul o luă la goană. Când întoarse capul însă, o văzu pe capră stând liniștită, fără a părea că are de gând să alerge după el. Atunci lupului îi trecu din nou prin cap să o sfâșie pe capră. Capra sălbatică își dădu seama ce are de gând lupul să facă și îi veni o idee. Strigă tare către lup: "Stai, lupule, nu fugi! Așteaptă un pic să-mi scot încălțările și să vin la tine să te zdrobesc în coarne." Îngrozit de moarte, lupul o luă la goană într-o suflare și dispăru fără urmă. Și astfel reuși căprița cea isteață să-și salveze viața.